Bună tuturor! Numele meu este Valentina, iar în acest video vă voi arăta pas cu pas cum se prepară celebrul tort de origine rusească, Medovic. Se spune că acest tort a fost creat în jurul anului 1820 de către bucătarii personali ai țarului Alexandru I, special pentru soția sa, împărăteasa Elizaveta. Deci avem un tort regal. Pe cât de simplu se prepară, pe atât de gustos și aromat este. Să ne apucăm de treabă! Dar, înainte de toate, mi-ar plăcea mult să vă abonați la canalul meu de YouTube, să porniți notificările ca să aflați când voi posta o rețetă nouă. Să începem! Vom începe prin a pregăti ingredientele pentru aluat. Aici avem 70 de grame de miere, 50 de grame de zahăr, 90 de grame de unt, un ou, 250 de grame de făină, 2 grame de sare și 3 grame de bicarbonat de sodiu. În acest bol vom pune zahărul, mierea, și untul. După care le punem la baie de aur. Amestecăm compoziția foarte bine până se topește tot zahărul. Cam așa trebuie să arate. Luăm bolul de pe foc și adăugăm sarea împreună cu bicarbonatul de sodiu. Amestecăm energic până bicarbonatul de sodiu intră în reacție cu ingredientele și se formează o textură mai spumoasă. Turnăm compoziția peste făină, adăugând în același timp oul pe care l-am pregătit mai devreme și amestecăm cu o spatulă până încorporăm ingredientele, obținând un aluat moale. Acesta este rezultatul. Învelim aluatul într-o folie alimentară și îl punem în frigider pentru aproximativ o oră. A venit timpul să scoatem aluatul din frigider și îl vom împărți în 5 bucăți egale. Pentru asta avem nevoie de un cântar. Am împărțit aluatul în 5 bucăți egale, după care urmează să întindem fiecare biluță în blaturi subțiri. Cam așa trebuie să arate blatul. Cu ajutorul unei farfurii vom face forma de cerc perfectă și aproximativ cu diametru de 20 cm. Și tăiem după forma farfuriei cu un cuțit. Înlăturăm aluatul rămas într-o parte. Și urmează să o punem la cuptor la 180 de grade. Am pus aluatul într-o tavă tapetată cu hârtie de copt și o dăm la cuptor pentru aproximativ 3-4 minute sau până se rumenește foarte frumos. Așa arată aluatul după ce l-am scos din cuptor. În același mod procedăm cu celelalte biluțe. Blaturile sunt gata și în continuare vom trece la pregătirea cremei pentru tort. Aici avem 750 de grame de smântână de 20%, dar puteți utiliza și de 30%. Aici avem 50 de grame de zahăr și
esență de vanilie, însă puteți să folosiți și zahăr vanilat sau cea mai bună variantă ar fi pastă de vanilie. Vom turna deasupra zahărul și vom adăuga vanilia, iar apoi vom mixa totul foarte bine cu un mixer. Crema este gata, putem trece la asamblarea tortului. Pentru început vom pune puțină cremă pe tava sau pe farfuria pe care vom asambla tortul, pentru a nu cădea tortul de pe farfurie. Și punem primul strat de blat. După care punem 2-3 linguri de cremă și o întindem pe toată suprafața blatului. După ce am întins crema pe primul blat, punem al doilea blat și continuăm în același ritm cu fiecare blat și crema care a rămas. Tortul este aproape gata. Urmează să-l decorăm cu aluatul rămas, pe care la fel l-am copt, fărâmițându-l cu ajutorul unui blender. Când tortul este gata, îl dăm la frigider pentru cel puțin 5 ore, astfel încât crema să se îmbibe în aluat. Rezultatul: o gustoșenie de tort cu aromă fină de miere. Savurați-l cu plăcere!